citește ziarul, prostituția. Și în fiecare zi se împrumută cu bani de la mine ca să se achite față de soacră mea. Nu că nebunia mea cuprins și aripa tânăra familie, fiul meu student la Politehnică. Ea bolană niște reviste din asta cu fotografii cu femei goale pe care le decupează și le lipește pe perete. Și toate sunt fotografiate în poziția de balet șpagat. Da, dacă șpagatul direct spre obiectiv. Când intri la el în cameră, parcă intri la el la Umiciara. Direct în peștera muierii. I-a zis, bă, băiatule, dacă îți place atmosfera asta, mută-te de la Politehnică la ginecologie. Nu că nebunia mi-a cuprins și rudele din provincie, mi-a scris sora mea de la Târgu Mureș, că fiul ei și nepotul meu, Gigel, vrea să se căsătorească cu cel mai bun prieten al lui. Cel mai bun prieten al meu, Gigel, m-a întrebat de adineauri dacă știu ce la un grup sexy. I-am spus că habar n-am. Ce ai să facem o listă? Zic, fă-o. Și vin eu, tu și nevastă ta. I-am spus că nu sunt de acord. Și bine, atunci pe tine te tai de pe listă. Nu da termin eu cu nebunește, nu mai vreau să fiu tată, bunic, duginere, prieten, cumnat, frate, nimic. Fac și eu ce a făcut celebra cântăreață Amanda Lear. O mică operație chirurgicală și devin femeie. Domnilor. Domnilor. Aveți puțină răbdare că sunt a dumneavoastră? Vă pup frumoșilor, I love you.